bună seara! De ce fac videoclipul ăsta la ora asta? În primul rând pentru algoritm, în al doilea rând pentru a da un update. De ce stau cu glumă în casă? De bou! Anyway, de acum voi posta în fiecare zi, pe dracu, câte un videoclip în care, basically, o să fac daily vlogging cu ce am făcut în ziua anterioară, ca un fel de mini-jurnal, în afară de faptul că e public pentru toată lumea. De ce fac asta? Pentru a hrăni algoritmul cu niște videoclipuri care sunt mai mult decât shorturi. Și de asemenea o să încep să uploadez un căcălău de shorturi, fiindcă am ajuns la concluzia că story-urile mele de pe Snapchat sunt amuzante. Story-urile mele de pe Instagram sunt amuzante. Shorturile pot avea doar câteva secunde. De ce naiba nu postez story-urile pe YouTube? So I'm gonna do that. Și daily vlogs și good content? Da.